Am debutat în 1959 la ansamblu Ciprian Porumbescu din Suceava, ca solistă de muzică populară. Aproape de satul meu, de lângă cetatea de Scaun a Moldovei, Dumbrăven de Suceava. Acolo unde Eminescu și-a scris poezia, Ciprian Porumbescu ne-a legănat în balada sa și de unde cântecul meu a început încet, încet să pătrundă cele patru zări. Cu ansamblu Perinița am început să colind lumea. Acolo a fost debutul de străinătate. Ca dirijori am avut pe Nicu Stănescu, Victor Predescu, marele Ionel Budișteanu, care m-a ajutat foarte mult în meseria mea, pentru că de fiecare dată când nu-i plăcea cum interpretez ceva, făcea, nu-mi plac sloiurile de gheață. Iar pentru mine, când mi-arunca această vorbă, mai bine m-ar fi bătut, aș fi primit mai ușor. Și am căutat totdeauna să-i respect dorința. Acea observație m-a ajutat mult în meseria mea.